Salutare! Astăzi mă voi scufunda într-unul dintre cele mai tari sisteme din corpul uman, sistemul nervos. Cum știe corpul tău să se miște? Cum știe corpul tău să simtă? Cum știe corpul tău să gândească? Totul se datorează sistemului nervos. Haide să-l descompunem. În primul rând, structura. Sistemul nervos central. Sistemul nervos periferic, creierul, măduva spinării. Este practic centrul de comandă, luând toate deciziile importante. NP, o rețea uriașă de cabluri care traversează corpul tău, trimițând mesaje către SNC, trimițând mesaje de la SNC. Acum, haide să vorbim despre clasificare. Sistemul somatic, fluturarea mâinii, lovirea unei mingi, sistemul autonom, bătăile inimii, respirația, digestia prânzului. Deci, cum funcționează toate astea? Asta e fiziologia. Sistemul nervos funcționează folosind celule nervoase numite neuroni. Acești neuroni trimit semnale electrice, un fel de mici fulgere, prin tot corpul tău. Când atingi ceva fierbinte, neuronii senzoriali duc rapid acea informație la creierul tău, iar apoi neuronii motori trimit un mesaj înapoi pentru a-ți îndepărta mâna. Este super rapid, aproape instantaneu. Dar stai puțin, toate aceste părți importante au nevoie de protecție, nu-i așa? Creierul tău este protejat de craniu, iar măduva spinării este protejată de coloana vertebrală. Există și ceva numit meninge, 3 straturi subțiri care învelesc creierul și măduva spinării. Și nu uita de lichidul cefalorachidian, care amortizează totul, ca un amortizor de șocuri. Deci, pe scurt, sistemul nervos este autostrada informațională a corpului tău. Este format din SNC și SNP. Este clasificat după ceea ce controlezi și ceea ce nu. Se bazează pe neuroni pentru a trimite mesaje și este bine protejat de oase și straturi speciale. Destul de uimitor, nu? Data viitoare când prinzi o minge sau simți o briză rece, amintește-ți, acela este sistemul tău nervos în acțiune. Mulțumesc că ai stat cu mine. Rămâi curios și ne vedem data viitoare.